dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă titlul v-a atras, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Wow, a sărit deja o carte! Un cuplu fericit, o relație fericită, dansați cu cineva, vă priviți ochi în ochi, vă iubiți. Multă iubire, multă blândețe văd aici. Și o persoană care vă privește, o persoană căreia nu-i convine această relație. Este cineva care stă și privește, cineva care stă după colț și se uită la voi. Este o persoană care vă dorește în secret. Poate fi o persoană cu un copil sau o persoană mai tânără. Parcă e cineva care nu vrea să vă lase în pace pentru a fi fericiți. Parcă anume face această persoană. Ia să mai vedem. Bun. Văd o încheiere care ține de un contract, de o asociere, de o relație. Ceva se transformă aici, ceva se schimbă. Și văd o persoană care rămâne puțin supărată. Este ceva ce ține de o problemă într-o căsătorie sau cineva care nu s-a ținut de cuvânt. Este o supărare care ține de o casă sau de ceva foarte stabil. De drumul cuiva, deci dacă așteptați pe cineva să vă vină, ori întârzie, ori nu ajunge, ori ajunge, dar vă spune de o veste de final. Voi aici văd că ori ați avut parte, ori aveți parte de o schimbare foarte mare într-o relație, ca și cum e un șoc sau e o discuție foarte aprinsă, care ține de niște bani, de o a treia persoană, o dorință mare pe care voi o aveți. Dacă e vorba de o relație în care lucrurile nu mai funcționau, eu știu, sau un contract, o asociere, un loc de muncă în care s-a produs un eveniment, să știți că se încheie. Da? Ceva se încheie, o relație se încheie. Un final care ține de un bărbat mai în vârstă și un nou început, dar care nu este cu bucurie pentru casa voastră. E ca și cum cineva din casă nu se bucură. Sunt niște persoane care nu văd această șansă, nu văd această oportunitate. Mai văd un copil aici care are o supărare, dar supărarea vine din partea unor femei, așa mi este transmis. Sunt două femei aici, care ori sunt supărate, ori nu le convine ceea ce se întâmplă. Aveți pe cineva care se gândește să vă facă o surpriză, se gândește să vă surprindă cumva. Este o persoană care vă urmărește din umbră, în unele cazuri. Cineva pe care voi l-ați îndepărtat sau vreți să îndepărtați această persoană. Totuși, este cineva care la un moment dat v-a ajutat, la un moment dat v-a sprijinit, a fost lângă voi. Văd niște acte aici care se pot rupe, deci o discuție aprinsă sau un divorț, așa cum spuneam, și plecarea cuiva. Cineva pleacă, cineva se mută.
O persoană mai tânără care tot stă aici și vă urmărește, o persoană care este geloasă. Poate fi un copil sau o persoană care are un aspect așa mai tânăr, fizic vorbind. Dar uitați ce nou început aveți voi aici, foarte frumos, plin cu speranță. Văd foarte multă stabilitate din punct de vedere financiar. Acest nou început poate veni pentru voi ca o eliberare, dragii mei, ca un nou început care vă poate aduce foarte mulți bani în unele cazuri. Dar acest nou început, să știți că vă poate aduce ceartă în casă, vă poate aduce neînțelegere, văd aici. Însă poate aduce o sumă mare de bani pentru un bărbat sau vă poate aduce o sumă mare de bani din ceva ce vouă vă place, dintr-o pasiune de-a voastră. Ia uitați ce frumos! Dacă este o relație de trio, să știți aici că lucrurile se vor afla și vor fi niște discuții mai aprinse în casă sau în familia voastră. Parcă se află niște minciuni. Este un bărbat aici mai în vârstă iarăși care trece printr-un moment de transformare. Nu știu, parcă îi pare rău de o relație care o pierde. Un contract de ceva anume. Și căruia parcă este teamă de singurătate sau este o persoană care are o problemă de sănătate sau problemă financiară. Mai vreau mesaje pentru voi. Dragii mei, ia uitați ce frumoasă au ieșit aici. Încercați să vă urmăriți pasiunea, lăsați lucrurile de la sine, pentru că se vor termina, da, într-un punct, din momentul în care voi vă uitați la acest videoclip, adică o zi, o săptămână, o lună. Deci, lucrurile se rezolvă, trebuie să le lăsați deoparte. Și să faceți totul din inimă și pentru inima voastră. Văd bani, dorință, mesaje, niște vești aici care se vor afla, dar totul e bine în final. Poate treceți printr-o perioadă mai agitată, este adevărat. Vreau să clarific, wow. O problemă mare, văd aici, care ține de un spital, o problemă de sănătate a cuiva, o problemă care apare pe zona actelor, hârtiilor, documentelor. Și așa cum am spus, în unele cazuri poate fi o relație care nu mai funcționează, dragii mei. O relație specială. Dar uitați câtă protecție aveți voi aici din partea divinității. Foarte multă protecție, foarte multă înțelepciune. Și cineva care pleacă din această relație sau din acest contract, din acest loc de muncă, fură ceva și pleacă sau își asumă ceva, își atribuie ceva. Vedeți că în cadrul unei instituții sau undeva anume, da, unde aveți voi legătură aici cu niște acte, unde sunt niște probleme, vedeți că aici se fac tot felul de manevre, ca să spun așa. Da, e un prieten aici, posibil, care a cam pus ochii pe voi în alte cazuri. Alții parcă, nu știu, ați obosit să tot așteptați ceva anume. Văd un copil, iarăși, pe care îl puteți face dacă vă doriți sau să aveți legătură cu o persoană nouă. Depinde de fiecare în ce situație sunteți. Ia să vedem noi ce se încheie aici. Da, o încheiere și un nou început în egală măsură. Un nou început care se poate mișca mai greu, dar care vă poate aduce foarte multă satisfacție, văd aici. E bine să fiți puțin atenți din acest punct de vedere.
o ceartă pe care o aveți cu cineva și care ține de bani sau aflați ceva ce ține de casa voastră în alte cazuri. O ceartă cu cineva din familie sau poate ați avut deja, eu știu. Ia să vedem surpriza. Surpriza e din dragoste. Sau în privința unei pasiuni pe care voi o aveți și e vorba de mulți bani. De mulți bani la mijloc, deci nu e o chestie așa de azi pe mâine. Bun, dragii mei, haideți să vedem acum ce este cu acest cuplu. Vreau să văd. Aici sunt niște minciuni. Ori cineva v-a spus niște minciuni, ori e o relație care, nu știu, în care e dificil să se rezolve ceva cu actele, dar, repet, nici una dintre cele două persoane n-a fost sinceră cu voi. Ori partenerul, ori dacă sunteți într-un trio, persoana cu care sunteți voi împreună nu v-a spus tot adevărul, ca să spun așa. Deci încercați să fiți puțin atenți. Așa cum spuneam, văd aici o schimbare foarte mare pentru voi. Pur și simplu lucrurile se rezolvă de la sine. În schimb, repet, în urma unei discuții mai aprinse în casa voastră în care vor ieși la iveală anumite minciuni, anumite lucruri care țin de niște acte, care țin de o căsătorie sau de un contract. Bun, haideți să vedem zodiile implicate. Avem Scorpion, Rac, Taur, Gemeni, Capricorn, Vărsător, Săgetător, Leu și cam atât în mare parte. Dar, repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu unul dintre aceste semne zodiacale. Dragii mei, aceasta a fost citirea de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la o altă citire. Dacă vreți să mai vizionați, dacă vreți să mulțumiți, puteți să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Și dacă apăsați clopoțelul, o să fiți la curent cu toate citirile care apar pe acest canal. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată cu schimbări cât mai benefice.